Da, bună ziua lume! Sunt Tea și ne-am întors cu o pisică nouă și mică. Da, e pisică. Și o cheamă Mariposa. Are doar 2 săptămâni. Pa. Foarte. E amuzantă, e drăguță. Dar că e mică și plângăcioasă și astăzi și aseară n-am putut să dorm din cauza ei. Se spală și s-a căcat în baie. Așa de ce am spus asta. Ok, da, ok. Am ieșit și de pe YouTube și am văzut episodul 42 din The Binging of Isaac. Și ce să facem? A, da. Iar își filmez cu telefonul. Puteți să-mi dați idei în afară de pisica asta? În afară ce să însemne cu pisica asta? Puteți să-mi dai idei cu ce să facem, ce să fac, ce să joc și multe altele. Fata. Ce e? Fata. Nu arunca telefonul! Ce frumoasă e! Ala, pe pisica asta o cheamă Mariposa și o să discutăm uitându-ne la televizor. Fata mea. Frumos. Deci, o să fie cam 4 minute fix. Au, du-te ureche, m-am ușat. Mai nu m-am ușat de ureche. Da, mai sunt vreo câteva minute, 5 secunde. Și o să încheiem aici. Pa!